Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce surpriză urmează pentru tine. Și o să te rog să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru bani, eu știu, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, așa vei proceda. Și avem numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra roz sau roșie și acestea fiind spuse, te invit la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ai revenit, dacă ai ales numărul 1, hai să vedem ce surprize ți se pregătesc. Bun. În primul rând, văd aici o întâlnire, o petrecere, o distracție, da, pe care cineva o pregătește pentru tine. Și, de asemenea, văd foarte multă pasiune. Aici primești clar niște mesaje sau primești o invitație în legătură cu o petrecere, în legătură cu o aniversare. Totuși văd că este posibil să te ia prin surprindere această propunere și pe de o parte să nu îți placă, da? Pe de o parte să nu fii foarte încântat sau foarte încântată de ceea ce ți se propune. Văd aici o rivală sau o femeie care își urmărește iarăși propriul interes, deci atenție din acest punct de vedere. Dacă ești o persoană singură, văd că în cadrul unei petreceri ai foarte mari șanse să cunoști o nouă persoană. Dacă te afli într-o relație de iubire, vezi că apar tot felul de noutăți plăcute. Însă, în cele mai multe cazuri, se vede foarte clar faptul că ai parte aici de o surpriză foarte, foarte plăcută pe care cineva vrea să ți-o facă. Tocmai pentru a se revanșa față de tine în legătură cu niște greșeli pe care le-a făcut cândva în trecut. Dacă ai întrebat de zona profesională, aici văd faptul că ești foarte pasionat, ești foarte pasionată de ceea ce faci, mai ales dacă ai un loc de muncă, dar dacă nu lucrezi, văd că treci printr-o perioadă în care trăiești viața din plin. Și să știi că poți găsi o sursă de venit, dar care nu prea îți place, nu știu, este un domeniu în care poate ai mai lucrat, mai văd aici. Vreau să vedem ce anume sunt cu aceste lucruri, pentru că și mai mulți dintre voi văd că surpriza ține de o conversație pe care ați mai avut-o în trecut și pe care cineva o reia și o să rămâneți și voi surprinși, da, de acest lucru. Vreau să vedem despre ce este vorba. Da? Wow, uite, văd aici pe cineva care se gândește foarte, foarte intens. La tine, se gândește foarte intens să îți transmită un mesaj. Parcă cineva își face niște planuri, își face niște strategii aici. O discuție pur și simplu te ia prin surprindere. Bun, văd că în cadrul acestei discuții să știi că vor fi spuse niște lucruri ușor dureroase, pe de o parte. Pe de altă parte, este foarte clar faptul că tu ai o protecție specială, pentru că în sfârșit îți dai seama încotro să mergi în această situație. Și repet, totul se petrece într-o zi de sărbătoare sau într-o zi importantă pentru sufletul tău. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție și vă invit la încă un alt număr dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem
care sunt surprizele pentru voi. Bun, în primul rând văd aici o persoană care se simte neîndreptățită. O persoană care se simte agresată. Văd un compromis care ți s-a propus sau care ți se va propune. Și în cadrul unei situații în care tu poate ți-ai urmărit propriul interes sau în cadrul unei situații în care tu ai simțit că ești neîndreptățit sau neîndreptățită, fix acolo apare surpriza care, uite, ține de un nou început, o eliberare pentru tine, o veste foarte, foarte bună care apare. E o nebunie totală care se întâmplă în viața ta în următoarea perioadă. Pentru cei care sunteți singuri de mult timp, vedeți că mai apare o persoană în viața voastră sau apare o persoană nouă, mai bine spus. Pentru cei care vă aflați într-o relație, parcă totul se clarifică și aveți parte de un eveniment total neașteptat, nebunesc, neprevăzut, care vă oferă curaj și care vă amplifică chimia dintre voi, care amplifică iubirea dintre voi. Dacă e vorba de un loc de muncă, aici văd că reușești ori să pleci de la acel loc de muncă, ori deodată lucrurile se clarifică, așa cum nici măcar nu te-ai fi așteptat. Și văd aici că acest nou început o să te streseze puțin, tocmai pentru că nu știi încotro vei merge. Pentru unii văd un copil care poate să apară sau o noutate legată de o persoană mai tânără. Chiar surpriza, să știi că poate să vină din partea ta, o să te surprinzi și pe tine la modul în care tu reacționezi. Hai să vedem. S-a întors o carte. Wow! Aici este clar vorba de un nou început foarte stabil pentru tine. Fie că e vorba de locul de muncă, fie că este vorba de relația de iubire pe care o ai. Pentru bărbați, văd aici o nouă femeie care apare în jurul vostru, dar văd și un cadou pe care îl primiți. Da? Un cadou pe care îl primiți, o surpriză foarte frumoasă în legătură cu o lege, în legătură cu o decizie pe care o persoană o ia. Și pur și simplu te simți liber, te simți liberă. Se decide ceva foarte important pentru tine în următoarea perioadă. Și totul este ca un cadou. Da? Uite, e ceva ce are legătură cu un bărbat mai în vârstă, cu o instituție mai veche, dar și cu un final. Uite, un final care ține ori de niște gânduri urâte pe care tu ți le-ai făcut, ori un final care ține de o perioadă neplăcută din viața ta. Fie că e vorba de o relație sau fie că este vorba de zona ta profesională. Deci lucrurile se rezolvă aici. Uite. Lucrurile se rezolvă într-un mod neașteptat. Să mai vreau o singură carte. Ok, și uite câtă protecție ai tu. Deci și pentru tine surpriza vine într-o zi sfântă sau într-o zi frumoasă. Acest nou început pur și simplu este ceva sfânt pentru tine, este ceva absolut fantastic. Ești într-o perioadă, da, în care apar tot felul de surprize în viața ta. Poate chiar e vorba de o supărare pentru un bărbat mai în vârstă, dar pentru tine e de bine. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și vă aștept cu drag la încă o altă citire. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz sau piatra roșie. Haideți să vedem ce surprize vi se pregătesc. Wow! Văd aici foarte multă bucurie pentru tine, foarte multă mulțumire.
împlinire. Ești o persoană foarte pozitivă. De asemenea, surpriza, să știi că ține de o situație în care tu te simți foarte împlinit, foarte împlinită. Ține de o situație în care tu te afli în centrul atenției. Este o bucurie aici pentru sufletul tău. Și hai să vedem. Wow! Văd aici o întâlnire foarte frumoasă sau o zi de naștere. De asemenea, foarte clar văd aici că este o surpriză care ține de un proiect foarte drag sufletului tău și de o recunoaștere de care ai parte. Unii primiți o invitație la o nuntă sau primiți o cerere în căsătorie, unii dintre voi, sau o propunere pentru a merge într-o vacanță, o propunere pentru a te distra împreună cu persoana iubită, în alte cazuri. Wow! Foarte frumos. Aici, să știi că lucrurile se schimbă în viața ta radical în cadrul unei perioade destul de frumoase, deci în cadrul unei sărbători sau ceva de genul acesta. Dacă ai întrebat de locul de muncă, aici văd că ori e ziua de naștere a unei persoane, ori e un eveniment frumos. Reușești, uite, pentru unii, așa cum am spus, e vorba de un botez sau de un copil, nu știu, undeva. Și uite ce surpriză frumoasă ai. Wow! Dacă e vorba de locul de muncă și îți place foarte mult ceea ce faci, aici văd clar o avansare sau o oportunitate pentru a face mai mulți bani. O oportunitate pentru a crește din punct de vedere financiar. Și uite câtă susținere ai tu aici, din punct de vedere spiritual. Este ceva foarte stabil, da? Și e ceva ce îți dorești tu foarte, foarte mult. Pentru cei singuri apare o nouă persoană. Apare o nouă persoană și uite, văd aici o persoană ușor invidioasă pe această căsătorie sau o persoană ușor geloasă, invidioasă pe acest contract, pe această asociere, pe acest parteneriat. Deci sunt lucruri aici care pentru tine sunt benefice, dar care pot atrage și persoane mai puțin plăcute. Intuiția ta să știi că te ajută mult, iar dacă aștepți un răspuns în legătură cu o instituție sau în legătură cu oficializarea unei relații, în legătură cu statutul tău oficial ca persoană singură sau aflată într-o relație, aici văd lucruri extrem de pozitive. Aici văd vești foarte bune care apar. Dragilor, acestea au fost previziunile și pentru voi. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul și vă invit cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. V-am pupat!